Bună, dragilor! Astăzi voi face tarot scopul pentru luna noiembrie pentru zodiile de foc, și anume Leu, Berbec și Săgetător. Va fi un tarot scop cumulat pentru toate zodiile de foc. Așa că încercați să luați ceea ce rezonează cu voi din această citire. Noiembrie 2020 pentru toate zodiile de foc. Haideți să vedem pe ansamblu ce se întâmplă cu zodiile de foc în luna noiembrie 2020. Haideți să vedem ce se petrece cu voi, dragilor. Idei. Hai să vedem. Sper că vedeți cărțile. Nu știu cum am pus eu camera. Sper să fie pusă cât de cât ok, ca să le puteți vedea. Da. O lună în care, să zic așa, puteți să faceți lucrurile să se întoarcă în favoarea voastră, asta cu siguranță. O lună în care coșmarurile și problemele care vă legaseră la cap cu timpul vor dispărea în mod sigur și veți începe să acceptați lucrul acesta, da? Că face parte din viața voastră. O lună în care e posibil să aveți și călătorii, să vreți să mergeți, să vă rezolvați anumite probleme, chestii care le aveați de rezolvat. Da? O foarte mare putere de convingere asupra oamenilor și asupra situațiilor dacă gândiți pozitiv și vă doriți cu adevărat ceva. În luna noiembrie, cu siguranță veți putea obține lucrul acela. Mai aveți și roata norocului care se întoarce în favoarea voastră, ca să zic așa, și îndreaptă probabil anumite situații neplăcute, gânduri și lucruri care vă macină, să zic așa, într-un fel sau altul își vor găsi finalul, dar adică nu o să mai simțiți lucrurile astea atât de puternic, da? Văd că vreți să lăsați în urmă ceva și am impresia că e tot acest coșmar, între ghilimele, care vă dădea bătăi de cap și probabil o situație neplăcută, în mod sigur o veți lăsa în urmă în luna noiembrie. Văd aici multă acceptare și înțelegere din partea voastră, posibil să faceți pace cu cineva și să ajungeți la, știu eu, concluzii mai bune. Da? Văd putere de convingere asupra cuiva, asupra unei situații. Reușiți să răzbiți dacă trebuia să rezolvați anumite chestii, le veți rezolva cu bine, veți ieși învingător. Cu magicianul v-am zis, puteți să faceți niște lucruri minunate luna aceasta, asta dacă chiar vă doriți cu adevărat, chiar aveți puterea să întoarceți toate lucrurile în favoarea voastră. Da, noroc. Deci luna aceasta, noiembrie, este cu noroc pentru toți cei din zodiile de foc. Da? Posibil acest 8 de cupe să fie și faptul că poate vă decideți să plecați dintr-o relație sau, da, dintr-o relație care, să zic așa, nu vă mai aducea nicio alinare, poate vă aducea numai emoții negative și lucruri care vă făceau să suferiți și poate după ce o să părăsiți această relație, în mod sigur veți ajunge la sentimente mai bune, vă veți împăca cu ideea că așa trebuie să fie și nu trebuie să lăsați pe nimeni să vă facă rău sau să vă aducă, eu știu, lucruri negative în viață. Da, ce pot să vă mai zic? Dacă
aveați probleme la muncă sau la lucru, să știți că le rezolvați cu bine. Da. Cam atâta văd. Dar oricât să știți că e o lună bună, adică vă rezolvați foarte multe chestii care le aveați de rezolvat, vă îndepărtați de persoane toxice, terminați cu aceste gânduri negative, da? Și haideți să mai trag 2 cărți așa ca fapt divers. Și prosperitate, pentru că la coada pachetului a ieșit împărăteasa, deci, da. Haideți să vedem. Deci avem nebun la coada pachetului, începuturi noi, poate aveți planuri pe care nu îndrăzneați să le puneți în practică. Da, magicianul, roata norocului, e cazul să le puneți, e cazul să vă luați inima în dinți și să săriți în următorul capitol al vieții voastre, pentru că cu siguranță aveți oportunități foarte mari să reușiți. Și să vedem. Da, în mod sigur, eu cred că e, deci, fiți atenți, zice, a căzut și Marele Preot și 6 de spade și 8 de cupe, deci în mod sigur cineva, nu știu dacă e cazul tuturor, dar cineva în mod sigur se va despărți de o persoană iubită sau va pleca dintr-o relație toxică, o căsnicie posibil să se destrame și asta, să ia sfârșit sau să vă gândiți să luați o pauză, că 6-le ăsta de spade, o plecare și o pauză mai lungă până ce ajunge la capătul destinației. Deci, da, posibil și chestia asta. Dar în orice caz să știți că e o lună bună, chiar dacă se întâmplă lucrurile astea negative, gen despărțiri și chestii de genul ăsta, se întâmplă cu un scop, pentru că nu mai aveau rost să fie în viața voastră, da? Nu vă mai aduceau nimic bun. Da, dragilor, o lună bună, zic eu, pentru voi, vă scăpați de multe probleme, aveți șansa să avansați la locul de muncă, să ieșiți învingători în ceva, să ajungeți la sentimente mai bune, să faceți lucruri pe care nu le-ați mai făcut înainte și toate să iasă bune, da? Să iasă bine. Bun, dragilor, vă pup, vă doresc numai noroc și să aveți o lună minunată. Pa, pa!